Salutare! Bine v-am regăsit! După o pauză mai lungă decât vă aștepta și mai multă decât îmi doream, revin cu sezonul 5, podcastul La Cap, acela Studio 37 ABC din cartierul militar. Apropo, postul 37 ABC se va vedea cât de curând și pe cablu, vedem exact când. Eu sunt același Emil Calinescu, îmi păstrez tradiția din totdeauna și îmi las invitatul să se prezinte. Bună tuturor! Mă bucur mult că am reușit să ajung astăzi aici și numele meu este Valeria Jalenco, sunt fondatoarea Cilozofiei și vreau să vă aduc un pic de liniște și relaxare în cadrul acestui podcast. Ok, dacă așa te-ai prezentat fondatoarea Cilozofia, Da. cum se pronunță? Chill. De la chill, Ok. în engleză relaxare. Deci Cilozofia și nu se spune S pentru că în lumea mea oamenii au voie să facă greșeli și nu va fi Cilosofia. Cilozofia. Deci este greșit să spui așa, dar trebuie să greșim sau cum? Da. Adică eu le dau voie oamenilor să fie deschiși, să fie autentici și să facă greșeli. Deci pentru prima oară de când iau aceste interviuri, nu voi fi taxat pentru greșeli. Vă zici voi, dar aveți voie să vă taxați. Chiar sunt binevenite pentru că din punctul meu de vedere toate greșelile pe care le-am făcut în viața mea m-au adus într-un punct mai bun, m-au învățat să mă adaptez și să descoper în mine niște umbre, niște lucruri de îmbunătățit. Bun, hai să o luăm la început. Când ai inițiat acest proiect, Cilozofia? Și cum am ajuns eu la Cilozofia? Cum l-am inițiat? Da. M-a inițiat el pe mine mai degrabă. A fost un drum parcurs. Să zicem că eram un copil mic care s-a trezit la un moment dat cu un diagnostic de la medici că am scolioză. Eu eram un copil foarte activ. Și când mă refer la hiperactiv, chiar eram hiperactiv. Câți ani aveai? Când mi s-a pus acest diagnostic, 14, dar scolioza a apărut, ce mi-au spus medicii, la 12 ani. Deci a apărut deja de 2 ani, ok. Da. Și până atunci eu dansam R&B și hip-hop. Îmi plăcea să joc basket. Pe lângă asta îmi plăcea voleiul. Eram cu fetele mereu pe role și pe bicicletă. Deci am foarte bine integrată în societate și aveam un stil de viață foarte activ. Iar odată ce mi s-a pus acest diagnostic, parcă mi s-a dărâmat. Toată lumea n-a colorat. Bun, hai să, pentru cine nu știe, ce este scolioza? Scolioza este o malformație la nivel de coloană, unde în forma S, coloana ta încearcă să echilibreze umerii. Și scolioza poate fi idiopatică atunci când este moștenită și poate fi și invocată într-un stil de viață nesănătos. La tine e moștenită? Din ce mi-au spus medicii, în cazul meu a fost creșterea bruscă în înălțime și eu fiind foarte activă, poate ridicasem ceva greu în permanență, poate era ghiozdanul de la școală și într-o singură vară eu am crescut cam 10 cm și ăștia 10 cm m-au Poate și dezechilibrat. datorită sau din cauza faptului că practicai basketul? Ca să spune că basketul înalță, nu? Da, posibil, nu știu să-ți spun exact. Dar cumva am ajuns în punctul în care mi s-a dat așa un verdict, așa a sunat de la domnul doctor. Și a trebuit să te lași de tot sportul. Mi s-a interzis, mi s-a sugerat de la tot ce făceam eu, dacă observi, tot ce făceam eu este împreună cu cineva. Nu prea practicam eu sporturi care să presupună să fiu eu în solitudine, da? Să fiu singur. E o activitate socială, ok. Da. Și medicul îmi zice, trebuie să faci singură gimnastică medicală, în not, la not poți să nu cu cineva? Nu, ești tu și apa, tu și bazinul. Teoretic te poți întrece cu cineva, nu știu, Nu, cu cine să mă întrec, că notam cu o singură mână, ca să-mi echilibrez coloana și să-mi tonifiez o singură parte care să tragă coloana respectivă. Și viața mea la 14 ani m-a făcut să fiu ca în armată, la propriu. Dimineața m-am trezit, 15 minute de gimnastică medicală, mă îmbrac, mă aranjez, mănânc, mă duc la școală. După școală, îmi las ghiozdanul acasă, fac 40 de minute cu maxi-taxi până la orașul Bălți, că noi nu aveam bazin acolo. Deci ești din Republica Moldova, ok? Da, din Republica Moldova și trebuia să not cam 25 de bazine, astea erau în jur de 5 kilometri. Având un păr lung, trebuia să mai pierd încă 2 ore până mă spălam pe cap și toate cele. Ajungeam acasă pe la 7 seara, fă-ți teme, e ora 10 seara, somn, here we go again, repeat. Și cât timp ai făcut programul ăsta? Tot liceu? Până la 19 ani. Deci tot liceu? Da, a fost armată. Bun, dar acum problemele s-au rezolvat, s-au atenuat?
Din punct de vedere fiziologic, da. Dar psihologic, eu eram dărâmată, eram în depresie, pentru că o parte din mine, efectiv, era mereu suprimată și refulată. Și filozofia, știi când a apărut? De la depresie eu aveam insomnie, nu puteam să adorm pentru că știam că fiecare zi arată la fel și căutam pe internet meditații. Și nu-mi plăcea niciodată vocea. Ba nu respira cum trebuie, ba nu punea accentul cum trebuie. Și eram acolo mega irascibilă. Și îmi dau seama, hai să mă înregistrez eu singură. Și aveam Walkman, dacă știi, era unde te MP3. Și eu l-aveam. Da. Și acolo puteai să înregistrezi. Da. Și eu mă înregistrez și zic așa, hai la 1, 2, 3, inspiră, expiră și reușeam să adorm. Și filozofia la bază are ce? Un pachet de meditații care te ajută să scapi de anxietate. Eu așa mi-am rezolvat insomnia și filozofia a apărut ca o metodă prin care eu am scăpat de anxietate ca să pot depăși criza asta existențială provocată de scolioză. Și ai reușit? Am fost operată la 19 ani aici în București, odată ce am venit la facultate. Eram în anul întâi. Deci tu ai scăpat practic prin operație atunci? Prin operație și fix în operație a apărut o altă criză existențială. În timpul operației mi s-a rupt o vertebra în timp ce mi se fixa șurubul, că e o tijă de titan. Și am stat în moarte clinică 70 de secunde. Și cum a fost? Asta este O întrebarea. călătorie, deci este, cred că a doua întrebare care mi se pune cel mai des. Prima este ce semnificație are tatuajul, a doua este ai văzut ceva în moarte clinică, ai văzut tunelul? E frumos în moarte clinică, o zic din start, că e o călătorie plăcută. Dar ideal este să fie cât mai scurtă, așa. E bine să fie acolo pentru că nu ai corp, nu ai griji și nu ai anxietate. Într-adevăr, acolo e un spațiu, e safe space în zona aia. Să numesc acel spațiu nu pot să-ți dau o denumire. Dar simți efectiv că ești ca o undă magnetică, cred, care recepționează niște impulsuri. Așa te simți. Și am recepționat eu câteva impulsuri legate de ce mi s-a dat această lecție. Puneam și eu întrebări, mi se răspundea, nu primeam răspunsurile plăcute. Am trăit o experiență prin care am putut să explorez două lumi în același timp. Vedeam ce se întâmplă în acest plan și vedeam ce se întâmplă într-un alt plan. Dar tu vedeai, adică efectiv... Nu ai ochi acolo, nu ai ochi, dar... Nu, dar planul ăsta actual, cel de aici, vedeai? Da, nu-l vedeam, îl simțeam. Simțeam gândurile părinților, simțeam gândurile medicilor, mai ales al medicului chirurg, domnul Thierry, să-i dea Dumnezeu sănătate că m-a salvat. Alexandru Thierry și acum cred că e la clinica Recover, colaborează. Simțeam mult, simțeam gândurile și simțeam durerea și empatizam cu ea și asta m-a făcut să vreau să mă întorc și să fiu pozitivă și să ofer oamenilor niște răspunsuri la întrebările pe care și eu mi le puneam înainte să ajung în moarte clinică. Dar tu ai simțit că e o veșnicie sau cum ai simțit timpul? Cum trecea timpul acolo? Acolo nu există timp, știi, te simți ca în apă, fără să ai nevoie de aer. Așa, deci e ca și cum parcă spațiul are o altă consistență. Simți că totul vine ca în valuri și simți valurile altora care pot fi mai intense și simți și ritmul tău. Deci, e ca o undă nu magnetică, e ca o muzică. Știi că noi la muzică aveam... Da. Așa se simte. Și așa mă simțeam și eu. Și mi-am dat seama care este ritmul meu și în momentul actual îi ajut pe oameni să-și găsească și ei ritmul lor. Asta e cel mai frumos. Să știi, să spui că uite, ăsta nu e ritmul meu. Al meu sună așa. Sună așa. Da. Frumos spus. Da. Dar tu când ai venit la 19 ani ai făcut întâi facultatea de limbi străine, nu? Eu am venit la București la Facultatea de Limbi Moderne Aplicate, limbi străine, cu predare în limba engleză, am ales germana. Pentru că deci engleză-germană, cum se zice pe limba mea. Da, LMA era engleză-germană, îi salut pe colegii mei și acum țin legătura cu foarte mulți colegi. Și cumva m-au înțeles profesorii că eu nu puteam să ajung după operație cu tijele alea de titan direct. Câteva săptămâni eu eram absentă de la cursuri, dar cu pansament mă duceam la examene, eu n-am renunțat. Am înțeles, deci nu te-au scutit de prezența la cursuri și seminarii de la examen? Noi la limbi și literaturi străine aveam per sesiune în jur de 15 examene, dintre care mai aveam și parțiale.
Și eu am vorbit cu toți profesorii la care știam că o să am examene și le-am zis, pot să iau, să nu merg la parțial, dar să-mi dați eventual alte teste și să dau doar examenul final. Și le-am dat fișa de la domnul doctor că sunt operat, sunt planificată, e planificată operația și m-au scutit de timp de 3 săptămâni de cursuri. Dar când a avut loc operația în ianuarie, câteva săptămâni? Nu, în ianuarie n-am putut că aveam prima sesiune și mă pregăteam de prima mea sesiune și eu am zis domnului doctor, nu, pentru mine e prioritar să merg la facultate, că eu mi-am făcut deja prieteni în câteva luni. Și el a zis, bine, cel târziu putem în aprilie. Și la prinde trebuie. Da, și pe 16 aprilie a avut loc intervenția. Am făcut și un atac de panică înainte de intervenție. A fost dramatic. Deci acum zici că e un episod dintr-un film. A fost o amintire care și acum așa parcă mă bântuie uneori. Și ar trebui să stai la pat apoi o lună sau? Sincer, după moarte clinică m-am recuperat foarte repede. Aveam în mine dorința de a trăi. Mult mai interesat de până atunci. Da. Medicul meu și acum nu înțelege cum eu la 2 zile m-am ridicat din pat. Nu înțelege magia asta. Și șocul, știi când a fost? Deci, până să fiu operat, aveam înălțimea 1,68. Da? Și aveam, slăbisem foarte tare înainte de operație, că eram în depresie, aveam 62 de kilograme. Și după operație, eu când mă ridic în picioare, eu mă ridic și văd că sunt mai înaltă decât mama mea. Mama are aceeași înălțime ca și mine. Da? Și mă uit de sus la ea și zic, mamă, e ceva în râbă. O chemăm pe doamna infirmieră, facem efort să mergem într-o altă cameră unde au chestia aia care măsoară înălțimea și am zis, am 1,77 și eu zic, cât? 77? Și am zis, De la 1,68 zice, nu? Da. Deci, practic, tizele cum au fost fixate, eu m-am trezit efectiv 9 cm. Da. A fost dramatic pentru mine și mă gândeam. Nu e de bine să fii nenotă? Bine, îți dai seama că se tasează vertebrele și acum am ajuns la 1,73. Asta e înălțimea cu care trebuia să fiu eu adult. Ok, da. Deci era doar imediat după operație. Doar imediat după operație. Dar șocul pe care l-am avut, îți dai seama, era ca o schimbare la față. Aveam o înălțime, eram facturată într-un fel și cumva mi s-a schimbat și starea interioară odată ce eram și eu mai înaltă și dreaptă. Da, a fost foarte interesant. Cât am stat eu practic la spital, că m-a întrebat dacă am stat o lună, 2 săptămâni. Eu mi-am revenit destul de repede. Chiar de ziua lui Thierry, el voia să mă lase să plec acasă, dar eu am zis că vreau să mai stau. Simt de ziua de lui era berbec. Pe 25 aprilie era ziua lui. Așa, și cred că în data de 30 aprilie m-au lăsat să plec. Legat de înălțime și greutate, eu care sunt așa mai mare, mai gras, eu știu gluva cu... Am aflat că greutatea trebuie să fie conformă cu înălțimea și inerșii. Și care e problema mea? Problema mea că e spre ascund, ar trebui să am 4 metri. Foarte bună gluma. Da, deci eu ar trebui să am 4 metri, care e problema? Deci să nu mai ziceți că sunt gras, să ziceți că sunt foarte, foarte scund. Așa este, deci trebuie să fim atenți la acest raport. Aș putea să-mi o operație de aia, dar mie mai trebuie cam cât? 2 metri jumate. 2 metri jumate. Lasă că dacă o să practici meditațiile filozofia, s-ar putea să-ți se relaxeze sistemul nervos și nu mai ai nevoie de asta. Bun, dar hai să revenim la partea educațională. De ce nu te-ai înscris la psihologie din prima? Pentru că sunt din Republica Moldova și opțiunile erau limitate. În momentul în care tu ești basarabean și aplici la locurile care sunt dedicate basarabenilor, tu ai opțiunea să te înscrii doar pe un anumit domeniu, să zicem drept, da? La tot ce este legat de drept este într-o categorie, limbi străine altă categorie și, să zicem, medicină și toate cele sunt alte categorii. Nu puteam să intru eu la drept când erau doar 2 locuri. Eu nu aveam media necesară. Psihologie era la fel, concurență mare? Nu, cred că nu exista psihologie ca opțiune la Basarabei. Ok. Pe bază de dosar. Cel puțin în 2015 nu era, că m-aș fi uitat la asta. Ok, 2015, ok. Da. 2. Atunci când tu ești în depresie, nu ai ce căuta la facultate de psihologie. Eu făceam terapie cu 2 specialiști în acea perioadă și din punctul meu de vedere, ca să fii apt să studiezi, trebuie să fii ancorat în profesia respectivă și să nu ai probleme psihice tu. Pentru că nu poți fi obiectiv, tu o să încerci să te vindeci prin acele materiale, nu poți fi detașat. Asta a fost motivul 2 psihologic. 3.
e bine când tu ești în depresie să ai o activitate care nu te adâncesc în traumele tale, ci te distrag în anumite etape ale vieții. Dacă eu eram la limbi moderne aplicate, mie mi-era interesant să studiez limba germană, că până să vin la facultatea aici, eu știam în germană doar Polizei, eins, zwei, drei Așa, da. și Hände hoch. Asta. Dar engleza o știi bine. Engleza, da. Ok. Engleza era pasiunea mea, eu citeam cărți în engleză și pentru mine lectura era o metodă de a descoperi Cum să zici. Da, Eva, da, dar și eu trăiam într-o localitate unde nu prea aveai activități extracurriculare și singura mea metodă de a explora lumea, mai ales cu scolioza mea, erau cărțile. Da, păi ai spus că făceai 40 de minute până la Bălți. Da, eu eram cumva, am zis, limitată din punct de vedere al timpului. Da. Și în timp ce mergeam în maxi-taxi, eu mă gândeam, eu pot asculta, nu era podcast, era radio, muzică, da, meditațiile mele, 4, să citesc. Și prefer varianta citit. Da, și îmi plăcea să citesc și rugăciuni. În perioada aia eu chiar am descoperit în mine curiozitatea ce înseamnă Dumnezeu, ce înseamnă a fi om în contact cu Dumnezeu. Am început să merg și la biserică foarte mult ca să caut niște răspunsuri. Atunci de la 14 ani? Da. Am citit în perioada aia și Coranul, și Biblia. Eu vreau să compar mai multe religii. Eram destul de curioasă să găsesc niște răspunsuri. De ce eu aveam scolioză și alți copii n-aveau? Le-ai găsit? Le-am găsit. Unde? În Coran sau în Biblie? Să știi că toate sunt despre același lucru, că nu trebuie să fii controlat de ego-ul tău. Toate sunt despre a-ți dresa partea egotică, în linii mari. Și postul, toate îți indică că de ce îți permiți tu mai mult decât alți oameni? De ce tu trebuie să fii cel mai bun? Știi? Păi nu, eu sunt cel mai bun, nu-ți permit. Cum? Eu sunt cel mai bun. În universul tău, da, e bine să fii tu soarele tău. Dar asta înseamnă că dacă vine în viața ta încă un om care e soare, trebuie să străluciți amândoi sau trebuie să-l eclipsezi? Doamne, mă îmbulbui. Sau să evit faptul să vii de acel om, adică există varianta a treia. Cred că nu e cazul tău, că lângă tine eu acum, uite că strălucesc. Deci nu e adevărat. Pentru că îți permit eu. Păi vezi? Asta înseamnă că poți să controlezi anumite dorințe egotice. Este grupa mea preferată cu olteni. De ce noi oltenii vorbim la perfectul simplu? De ce? Suntem simpli și perfecti. Ce bune! Dar tu ai un ăsta de bancuri? Ai un călare? Din ce în ce mai mult și din ce în ce mai des. Da? Ai și un banc preferat? Păi ăsta e. Da? Păi e despre mine. Păi și tu de unde ești? De Slatina. Slatina. N-am fost niciodată acolo. Eu am venit la 7 ani în București, dar cei 7 ani de acasă au fost făcuți la Slatina. Foarte frumos. În rest, toată școala, tot e făcută în București. Și ai moldoveni în anturajul tău? Am. Ai? Nu mă deranjează. Sunt superior moldovenilor, asta e cert. Deci nu sunt singura. Aoleu. Dar să știi că nimeni nu e perfect. Cu toții mai greșiți. Așa e. Bun. Să revenim la întrebare cu partea academică, cred. Da. De ce nu m-am scris la psihologie? Și de ce tu ai zis că erau puține opțiuni și ai preferat limbile La moderne? limbi moderne aplicate, eu sunt o ființă foarte analitică și când faci un calcul, da, eu aveam media 9,87, dacă nu mă înșel, cu 9,87 eu aveam mari șanse să intru la limbi moderne aplicate, că erau 5 locuri. Și eu cred că am intrat a doua, dacă nu mă înșel. Uh-huh. Și fiind a doua, m-am gândit bine, am cum să mă adaptez. Dar tu primeai și bursa? Sau doar că erau locuri la buget, nu? Erau locuri la buget, aveam loc la cămin, am și stat la cămin. Ok, era inclus și locul la cămin, ok, da. Da, bursă nu am avut, nu. Dar unde ai stat în cămin? Grozăvești, ca și... Da, Grozăvești. Dar ulterior... Păi nu ca și toată lumea, că la noi la sociologie stăteau în 5 cămine, adică erau și Grozăvești și Fundeni și stăteau unii și pe la Măgurele, care făceau ore. O să zic că studenția mea are legătură cu Dâmbovița. Deci am făcut pe acolo kilometri, am alergat acolo kilometri. Mergeai pe jos până la facultate sau? Da. Doi, îmi plăcea să alerg, ți-am zis că eu sunt o fire foarte activă. Și mai aveai voie să alergi? Alergam
respectând anumiți parametri pe care trebuia să am mai multă grijă, dar alergam. Ok. Și, în general, sportul a fost dintotdeauna un element de ancorare și de detașare emoțională. Dacă nu ar fi existat sportul în viața mea, eu cred că nu știu ce aș fi făcut. Sau mă apucam de un hobby, cum ar fi cântatul, actoria, fiindcă am făcut și cursuri de canto și pentru mine orice e legat de voce și, în general, de muzică, este o metodă bună de a mă conecta cu mine, dar și cu alți oameni, să transmit un mesaj. Ok. Și ai terminat facultatea în 2018. Da. Și din ce mi-ai zis, tu ai fost și profesoară câteva Da, ani. că am făcut și modulul psihopedagogic și are legătură cu moștenirea familiei mele. Pe linia maternă, bunicii mei erau profesori. Pe linia mamei, bunica mea era profesoară de franceză, are legătură cu limbile străine. Și bunicul meu era profesor de fizică. Da, și cumva eu chiar îmbin în mine aceste calități de a fi analitică și pusă pe formule ca în fizică și în același timp să știu să traduc aceste formule și în română, și în engleză, și franceză. Și germană. Și germană, doar că acum germana îți dai seama că nu o practic la fel de des. Am nevoie de practică, așa că dacă sunt oameni care vor să practice cu mine limba germană, eu sunt deschisă. Din păcate se va vedea și pe TV cândva, nu poți să te pun să zici o jurătură, dar o să te zici după. Dar să spune că așa învață fotbaliștii o limbă. Jurăturile în rusă, dacă vrei. Acolo am un lexicon. Oh, Doamne ajută, deci și în rusă, e ok, de jurături să fie. Să știi. Așa, zine de experiența de cadru didactic. Cadrul de partea didactică. Hai să o spune generală. Am ales mai multe. Am fost și la Gheorghe Lazar și la o școală din militari. Ți-am zis că nu am reținut. Sau era 306 sau 309. Aici, prin cartier, ca să te mai... Da, undeva prin cartier, pentru că nu mai fusesem de din 2017 și când am recunoscut stația de metrou, zic, mamă, eu mai fost pe aici. Cum a fost? Pot să zic că modulul psihopedagogic în anul întâi are foarte multă parte teoretică, foarte puțină parte practică, ceea ce este un mare minus, pentru că... L-am făcut și eu, să știi. Da. Deci confirm. Da, partea bună este că totuși ai cursurile în weekend și poți să fii dedicat 100%, că dacă le puneau, să zicem, seara, ca la master, nu ar fi ajuns oamenii. La mine se puneau seara și am făcut și la master și la licență. Da, adică le puneau în timpul săptămânii. Nu, la mine, la limbi moderne aplicate, opțiunea era să mă înscriu la modul și nu puteam să plec niciodată în niciun city break. Eu aveam blocate sâmbătă și duminica și dacă aveau absență, cred că nu putea intra în examen sau recit. La mine a fost o chestie simpatică. Eu când făceam masterul la sociologie, făceam și a doua facultate dreptul. Și aveam într-o zi de luni 3 cursuri. Unul la master, unul la facultatea de drept și unul la modul pedagogic. Și pentru că nu puteam decide, nu făceam la niciunul. E și foarte greu, într-adevăr, să găsești energie. Da, eu am zis că eu am fost învățat în facultate să nu discriminez. Deci eu nu pot să discriminez profesorul X să mă duc la Y. Dacă află și să spui pe mine, noi bine mă găsesc toți într-o cârciumă și știu o treabă. Uite, îmi dădea și check-in. Adică o abordare diferită. Adică eu îmi dădea și check-in să știe lumea unde sunt, unde mă găsește, dacă are nevoie de video, eu știu. Și comentau? Nu interesa pe nimeni. E ok. Vezi că nu s-ar fi supărat dacă ai fi ajuns la... Dar care era totuși materia ta la care ai fi ajuns cu mare drag? Erau curse de materii care îmi plăceau. La master eu mai privi istoria și mai... Și la termină nu știu ce curs era. Era curs în anul întâi. Ceva, cred că teorie generală a dreptului, ceva. Care mie mi se părea nu că era urât, era frumos, dar mi se părea ceva inutil, adică niște chestii. Care nu pot fi aplicate. Da, erau generalități, ce este lege, înțelesul restrâns, înțelesul larg, înțelesul, erau niște chestii foarte abstracte și, dacă mă întreb pe mine, inutile. Acum înțelegi de ce anul întâi la modul psihopedagogic, tot așa mi se părea, nu că e inutil, nu avea o direcție și un sens. Păi nu, asta era partea a doua practică, la partea a doua făcea la master și noi ni se zisese că dacă nu avem partea a doua de modul, te-am predat la liceu. Și eu am făcut și partea a doua. Deci, uite, în anul 2, când la noi prima parte era pedagogie și după semestrul 2 aveam didactică, ne-au lăsat să predăm în școli și trebuia să avem cel puțin 40 de ore, dacă nu mă înșel, de predare. Erau multe, 40 de ore, asta înseamnă... Predată singură. Serios? Da, eu am predat și la Unirii, la o școală, nu știu denumirea,
Era un liceu. La liceu și acolo... Mapis Basarab, cumva? Posibil, nu știu să-ți spun că eu cu denumirile, mai ales că a fost de mult, a fost 2016-2017 perioada aia. Am aflat și mai. Deci am predat, deci era iarna, era frig. Deci în februarie am predat la Unirii, că țin minte că aveam pe zăpadă. Engleză sau germană? Și. Ok. Pe mine m-au ales și, că erau colegi care puteau să... Nu știau atât de bine germană. Și tu învățase? Ok. Eu învățasem în ce sens? Că eu în anul întâi, deși eram cu scolioza, cu înnotul, cu toate cele, m-am și angajat part-time pe limba germană la o corporație care ne oferea cursuri de germană. Și eu, deși mergeam și la facultate, aveam totuși și partea aplicată practic de limbă germană, care m-a ajutat să avansez mult mai repede. Și eu, mai mult decât facultate, corect. Să știi, pentru că e altfel motivat un student atunci când și încasează bani. Și recunosc, mie îmi place să fiu remunerată pentru efortul mental pe care îl fac. Corect. Ce pare logic. Și cât ai muncit la Chocofreț? La UBIS am fost în perioada 2016-2017 până am terminat facultatea. Ok. Până am terminat, eu țin minte că mi-am dat demisia în mai pentru că în iunie trebuia să predau licență. Ok. Dar după aia tu te-ai dus să faci facultate în Anglia? 2018? Nu, primul an a fost hibrid și după aia când am putut să mă mut, m-am mutat. 2019 s-a putut. Deci înainte de pandemie. Hai să să întreb, ai prins toată pandemia acolo, nu? Și a fost și Brexit-ul și tot. Deci a fost o perioadă în care... Deci ai ajuns fix înainte de Brexit, cum ar veni. Da. Și în momentul în care vorbim despre pandemia iar mi-a provocat o criză existențială și au fost atâtea schimbări în viața mea, dar acum parcă stau și mă gândesc, cred că toate s-au aranjat cumva de la sine. Da, tu acolo deja erai la psihologie, deja te cunoșteai mai bine, nu? Partea principală era de neuroștiință și neuroștiință este mult peste psihologie, dacă stai să te gândești. Deci care era specializarea ta exactă? Psihologie clinică, neuroscience. Ok, dar ai facultate sau master? Deci e facultate care după poți să prelungești în master. Okay. Și a fost ultimul an, anul 4, era combinat. Eu practic am unit două lucrări. Mai ales că mie îmi plăcea să lucrez pe abuz narcisic, fiindcă am avut împreună cu profesorul meu care avea specializare în hipnoterapie, el să facă tot felul de regresii cu pacienți care treceau prin abuz narcisic, care au părinți narcisiști sau parteneri narcisiști. Ok, asta vreau să întreb. Dar ce sunt abuz narcisic? Abuzul narcisic este, nu pot să zic că este un diagnostic clinic, nu este. Este o denumire de psihologie pop atunci când noi suntem afectați și avem sindromul post-traumatic și tulburare de anxietate din cauza unei relații cu un îngrijitor sau cu un partener care are această tulburare de personalitate. Bun, dar el n-a fost diagnosticat ca atare care tulburarea, nu? Nu. Nu, dar există cazuri când este diagnosticat, doar că un om care are această tulburare de personalitate nu vrea să o trateze. Okay. Dar poți să-ți dai seama că ai fost tratat și abuzat în momentul în care ai avut sindromul post-traumatic sau ai tulburare de anxietate, insomnie, depresie, care poate are stadiu, deci ușor, mediu, sever. Înțelegi? Și aici, din punctul meu de vedere, mulți oameni omit niște detalii despre aceste tulburări. Se vorbește foarte mult despre narcisism, dar nu se vorbește despre ce îți provoacă comunicarea cu un om lângă care supraviețuiești psihic. Înțelegi? Bun, dar cum detectăm că cel de lângă noi este narcisic? După starea pe care o avem în corp, să zicem, uite, ești tu acum lângă mine și simți corpul tău că vrea să se închidă. Noi, corpul trebuie să-l ascultăm, da? Și că din poziție putem să ne dăm seama, non-verbal. Corpul mereu ne zice că e ceva în neregulă. Asta e prima parte, cognitivă. Că tu observi că simți să te închizi. 2. Omul acesta îți pune niște etichete fără să te cunoască. Să zicem, trage concluzii mai repede înainte să-i spui. Înainte să îți pune el o întrebare. Un alt exemplu ar fi, sunt la întâlnire, da, cu un bărbat. Și el deja a tras concluzia, dacă eu stau, să zicem, într-o zonă de nord, că eu sunt deja bogată și îmi zice, și cum e acolo la bogați, da?
el deja sublinează Țoasă. fițoasă, da. Deci asta ar indica că are un cor narcisic puternic, fiindcă nu mi-a pus o întrebare, de ce stau acolo? Ce-mi place în zona respectivă? Mi-a pus o etichetă și din această etichetă a dedus deja niște trăsături ale mele care au fost strict o proiecție. Înțelegi? Interesant. Da, și la un narcisist observ că el îți face un screenshot, el așa internalizează un obiect. Să zicem, am văzut odată cu ochelari și pot să-mi dau seama că este narcisist acel om dacă a doua zi mă întreabă, dar unde sunt ochelarii? Că screenshot-ul de ieri nu se poate actualiza. La narcisiști, screenshot-ul nu se actualizează. Da, încerc să-mi dau seama că, cum descrii tu, sunt mulți dintre cunoscuții mei narcisiști și, din păcate, s-ar putea să fiu și eu. La prima parte nu sunt de acord, că eu, în general, pun întrebări, dar la partea a doua, dacă ai un obiect și nu mai ai, eu sunt curios de ce nu mai ai. Iar partea cu ochelarii la mine e foarte importantă pentru că port de la 3 ani. Și cum să spun ochelariștii, noi între noi ne înțelegem altfel. Aici nu te grăbi să tragi tu concluzii despre tine. Aici trebuie să îi întrebi pe alții cum se simte lângă tine. Dacă ei se simt amenințați de o parte din tine, posibil, trebuie să-i rogi pe ei să-ți dea un feedback. Asta nu face un narcisist, nu cere feedback. Eu cer feedback. Deci nu ești. Sau sunt, dar vorba aia pe jumătate. A cere feedback este uman și eu mereu cer feedback de la oamenii dragi, dar și întreb, uite, ce fac eu ți aduce o stare de bine sau nu? A cere feedback este uman, ceea ce narcisiști niciodată nu fac. Eu știu mai bine ce trebuie ție, Emil. Da? Eu am decis. Interesant. Da, uite, și asta ar trebui să înțeleagă și oamenii, că în momentul în care am creat filozofia, eu mă gândeam la psihicul lor, fiindcă meditațiile acestea ghidate, din punct de vedere neuronal, generează neuroni noi care îți permit să te aperi în momentul în care ești în contact cu psihopați, cu sociopați, cu narcisiști, în general cu toate clusterele de tulburări în care omul nu te vede. O tulburare de personalitate îl face pe un om să nu te vadă. El te distorsionează și îți distorsionează și imaginea ta în capul lui. Stai un pic, de exemplu, dacă vine la tine un narcisist, să zicem că a reușit partenera, soția, l-a obligat să se ducă la psiholog. Cum este, în ghilimele, tratat un narcisist la psiholog? Nu există tratament pentru tulburare. Dacă este vorba strict de infantilism, de multe ori un om zice că este narcisist, dar este de fapt infantil. Aici cred că intru eu. Mie îmi plăcea mai ales pe facultate că toată lumea zicea că sunt narcisist și acum, de exemplu, ce cu atâtea selfie-uri, tu ești narcisist. Și am ajuns chestia asta să o zic la mișto. Da, uite-ți narcisiști că ai făcut asta. Narcisiștii nu fac multe selfie-uri. Nu? Nu. Narcisiștii se photoshopează mult. Asta nu, mie îmi place natural. Deci, nu ești narcisist. Repet. Tu poți să faci un selfie și să-l postezi pentru că îți place starea, ai o amintire frumoasă. Un narcisist o face pentru că el trebuie să-și reactualizeze screenshot-ul propriei imagini. El niciodată nu se vede în oglindă, el vede defectele. Un narcisist nu se vede. Ți-am zis, orice cluster de tulburare de personalitate presupune distorsionare. Un narcisist distorsionează alți oameni. Un sociopat se izolează de oameni. Deci el distorsionează impactul oamenilor asupra lui. Un psihopat exploatează oamenii, adică distorsionează așteptările oamenilor de la el. Interesant. Înțelegi? Deci distorsionează, e ca o oglindă. Și știi cum sunt sunt camere de-astea cu multe oglinzi care te schimbă. Așa arată fiecare tulburare și dacă aș putea să fac eu un muzeu de tulburări, va fi, uite, pe baza oglinzilor. Cum se vede fiecare tulburare. E vreau să fiu în oglindă. Nu știu ce aici asta despre mine, dar el le ador. Foarte bine. Este la Teatrul Evreiesc în foier, acolo sunt două oglinzi una în fața celeilalte. Așa. Și de fiecare dată când mă duc acolo vreau să văd de câte ori pot să fac un selfie, adică de câte ori mă văd în acel selfie. Foarte frumos. Acum încearcă să folosești asta cu scopul de a-ți îmbunătăți viața. Știi ce faci? Te duci la o sală unde sunt multe oglinzi, faci poze acolo, antrenându-te. Și gata, ai bifat. Să mergi și la sală? Da, dar scopul va fi nu să faci sală, dar să faci poze. Iar zici că o să-mi amintesc un banc, dar bancul chiar sună bine. Zice unul că, mi s-a zis că dacă îmi fac abonament la sală o să săbesc 10 kg. Mi-a făcut abonament, a slăbit. Mâine mă duc la sală să văd ce se întâmplă.
Așa, bună asta. așa că trebuie să mă duc și eu la sală. Da, trebuie să și fac ceva exerciții sau? Începi cu a face poze acolo. Și de la asta mă opresc. Cu asta știu. Da, dar totuși ești un om atent la detalii, că ești și curios. Și în poza aia să vezi ulterior că mai e un băiat pe fundal, să zicem, care este cu mușchi și să te întrebi, dar nu pot și eu așa? Ba da, învăț Photoshop. Și atunci o să zici, păi sunt și narcisist dacă aplic asta. Dacă sunt un om care își acceptă starea actuală, o să încep să fac sport. Sau că nu și la Photoshop să fie. Și. Bun, zine de infantil, cum ziceai. Infantili. Da, mulți oameni își pun singuri diagnostic, au și ADHD și mi se pare dramatic. Ai citit o chestie, ai rupt din ea ce e despre tine și imediat ți-ai pus Aia e ipohondrii, nu? Care își pun diagnostic singuri și cred că au toată S-ar bolile. putea să aibă și tulburare paranoidală sau să fie ceva cu parte disociativă. A disocia de corpul tău de multe ori presupune să-mi pun eu orice diagnostic în funcție de ce citesc. Am disociat de corpul meu și îi pun orice etichetă îmi vine mie. Așa. Da, ai nu multe teste clinice, dar... Nu vreau să fac niciunul, că ține și ECF. Nu. Nu, trebuie să și interpretezi corect aceste teste. Dacă e vorba de infantilism, Așa. ce înseamnă infantil? Vârsta infantilă, care cred că? De la ce vârstă noi... Infantil? Da. Teoretic, până în 14 ani, nu? Mai știu și eu câte ceva. Hai să ne gândim ce înseamnă să ai 14 ani. Nu ai un venit, nu ai banii tăi, ai bani de buzunar de la mami și tati. Nu ți asumi 100% responsabilitatea asupra stării tale emoționale, ești vulcanic pentru că încă nu-ți controlezi emoțiile și nu ai trecut prin faza de dezvoltare sexuală, adică nu ai un partener cu care să faci dragoste constant. Da? Și acum uite-te la câți bărbați burlaci se încadrează la asta. Dacă nu ai o parteneră stabilă, asta indică un infantilism. Că o femeie o să-ți ceară multe lucruri. Să fii mai responsabil, să nu fii vulcanic și să ai un venit constant. Înțelegi? Totul pleacă de dezvoltare sexuală. Un narcisist are partenere constante, doar că le exploatează. De acolo și diferența ce înseamnă a fi infantil și ce înseamnă să fii narcisist. Da? Sper că oamenii de acasă au învățat câte ceva. Partenere, deci e bine să ai și mai multe? Constante, zic. Pentru un psihic sănătos, nu. Pentru un om care este incapabil să treacă din cele 4 faze, da, la faza finală de înțelegere totală și comunicare, e singura soluție de a supraviețui. Dacă vorbim de relații sănătoase, că tot vorbim de filozofia, la filozofia relații eu creez un sistem prin care un om înțelege de ce el nu trece de la faza 1 la faza 2, faza 3. Faza 1 într-o relație este tatonarea și solicitarea mea. Înțeleg că vreau să fiu cu cineva. Sunt om și nu încerc prin relație să-mi rezolv o problemă. Dar sunt conștient. Vreau să fiu cu cineva. Seara să beau și eu cu cineva un ceai. Faza 2. Să găsesc un om care vrea și el să bea cu mine seara ceai. Mulți oameni rămân blocați la faza 2. Știi de ce? Deci găsesc un partener care zice, eu nu vreau ceai cu tine. Eu vreau prosecco cu altcineva. Și el se îndrăgostește de răceala acestui om și de lipsa de disponibilitate. Înțelegi? Pentru mulți bărbați e foarte tare, că trebuie să lupt ca să cucerești femeia. Nu lupți cu femeia ta, o dansezi. Și despre asta e filozofia, că înveți să o dansezi. Înțelegi? Că multe femei care nu știu ce înseamnă pentru ele un bărbat adevărat, nu au fost dansate nici de părinților. Și aici deja intervine relația părinte-copil, care la mine, slavă ție, Doamne, a fost extraordinar. Apropo, părinții mei sunt acum în București și urmează să am o cină cu ei după această filmare și ei m-au adus aici. Mama mă așteaptă acum să vadă cum a ieșit filmarea. Sunt prezenți în viața mea, dar am avut și întotdeauna spațiu. Și filozofia a fost creată anume pentru oamenii care n-au avut o relație sănătoasă părinte-copil și mulți părinți, din păcate, nu înțeleg că atitudinea lor este toxică față de copil. Bun, hai să ne întoarcem un pic ca să terminăm subiectul. Tu ai stat în Marea Britanie cât 4 ani? Hibrid a fost mai mult, deci 4 ani per total eu am studiat acolo.
Am stat fizic 2 ani și jumătate și când mai aveam o treabă în București, că aveam aici filmări, aveam afaceri, aveam agenție de marketing, eu făceam naveta la examen. Păi asta era întrebarea, deci tu erai practic, aveai afaceri și... Eu eram mai mult pe partea asta financiară dependentă de România, plus Londra este foarte scumpă, recunosc, și era și greu acolo să stau în chirie, pentru că landlordii oricând îți dădeau un șut în fund și îți spuneau, mi scuzi, nu ne place că te speli prea des. Și eu cu părul meu lung aveam o problemă. Și că ai dus în București unde nu e apă caldă, nu știu că să explic eu de asta. M-am mutat într-un sector unde aveam apă caldă, era ok. În fiecare zi? Da, să știi. Ce sector e ăla? Sectorul 2, dar partea care este la graniță cu 1. Sunt câteva străduțe care nu au probleme de genul ăsta. Dacă zici că Stefan Pipera. Da. Da, pe mine, eu stau tot în sectorul 2, dar la mine partenerul 1 petrece, dar petrece este fără chiar apă. la graniță cu sectorul 1 și sunt acolo câteva străduțe care nu se încadrează, știi, din blacklist, fără apă caldă. Deci partenerul 1 petrece toată noaptea, petrece fără apă caldă, deci că să vă explic eu. Deci dacă nu ai apă caldă, poți să vii la mine. Bam, dar e rece. Păi mama mi zicea apă caldă, dacă nu ai apă caldă. Păi nu, bancul pe vremuri era... A venit apa caldă, dar e rece. Venit? E rece? Ce e mai rece decât apa rece? Apa caldă. Bun. Aia e, știi că la mine la țară se spălă oamenii și la Ligan. Aia e. Da, dar tot îți zice că locul e în București, acum n-a, da. Lasă că București e frumos anume prin diversitate. Îți dă un pic de cortizol, îți aruncă cortizol în sânge, vrei tu sau nu. Și nasul simte diversitatea. Ăla are apă caldă, ăla are apă caldă, adică e diversitate. În București tu înveți să te adaptezi. E cel mai bun oraș care, știi ce face? Dezvoltă un skill nou. Da. Știi care este skill? Care? Neuroflexibilitate. Vrei duș rece? Mută-te la București. Eu vreau duș cald, dar tot în București. Asta e Duș cald aer unde? Rece e doar la București, vezi? Făcusem o glumă cu un prieten, la un moment dat m-am dus la Timișoara și eram acolo la un hotel și ziceau condiții occidentale. Și mi-a dat seama ce înseamnă condiții occidentale acolo. Net prost, dar apă caldă tot timpul. Întotdeauna nu există o lume ideală și eu pot să zic că experiența mea în Marea Britanie a fost extraordinară din punct de vedere al predării. Diferența este majoră. Care este motivația profesorilor de acolo? Pasiunea, e un hobby, expertiza. Care este motivația profesorilor de aici? Foamea. Adică nu sunt deloc profesori pasionați? Adică nu poți să întâlnești 1, 2, 3? Bărbați pasionați de studente tinere? Multe. Știi că nu la asta mă referam, dar vă rog. Eu îți spun care sunt pasiunile bărbaților care predau aici. Am făcut și un master la SNSPA. Stai. Vorbim despre ce cred eu că vorbim? Da. La master a fost ok și când m-am înscris la doctorat era domnul Bulai în comisie. Și s-a uitat la tine. I-am spus că este misogin și nu vreau la doctorat la el. Ești că să știi ce? I-am spus și am zis nu vreau niciun loc aici pentru că sunteți noastră printre cadrele didactice. Și asta că sunt în ce? Era pandemie, era 2020. Dar nu a apărut încă scandalul. Nu, dar i-am zis, cu siguranță se va găsi o studentă care o să vă demascheze și când am văzut anul trecut, era iulie, cred, când a fost scandalul respectiv, am zis că Dumnezeu le face pe toate, face minuni. Nu, eu am o altă explicație, dar nu vreau să zic pe post. Dar ce? Dar asta vreau să zic, că motivația... Dar ai vrut doctoratul în psihologie sau? Nu, sociologie era. Interesant. Da, și dânsul mea... Deci hai să spun care era subiectul pe care l-am ales. Așa. Impactul pandemiei asupra societății și în cât timp oamenii o să renunțe la căsătorie din cauza pandemiei. Pentru că atunci s-a instalat o chestie legată de individualism, separare emoțională majoră. Și el îmi zice, de unde știi tu? Era 2020, da, noi încă purtam măști. Poate voi. Nu știu dacă era, eu în 2020 am terminat masterul, deci era toamna 2020 când era admiterea. Așa e. Dânsul îmi zice, de unde știi tu că în momentul în care tu termini doctoratul va fi încă pandemia? Și eu zic, ce legătură are pandemia? Acum are loc și impactează psihicul oamenilor, societatea.
Vreau să fac un studiu prin care o să monitorizez datele statistice de la INS legate de divorțuri, legate de folosirea internetului și cu ce scop se folosește, tot ce înseamnă partea de rețele sociale și partea de dating chiar. Da? Și dânsul a zis nu, că nu este un subiect interesant și nu am ce căuta la doctorat studiind, practic, partea asta. Ți-a făcut un bine, cumva, că nu știu, data... Nu că mi-a făcut un bine, dar eu am rămas profund dezamăgită de sistemul de aici. Dar de ce n-ai încercat la altă facultate, altă universitate? A fost deja o cereașă de pe tort, ar zice, pentru că primul profesor cu care am avut o situație similară a fost la limbi moderne aplicate. Eu am ales să scriu licența în limba germană. Ți-am spus că eu am avansat foarte repede cred că la final de facultate eram la un B2. Eu am dat testul un DAF ca să merg la un master în Magdeburg. Nu am intrat că nu era media necesară, dar eu am luat printre cele mai bune note la testul la un DAF. Era B2 la mine. Ok. Și în momentul în care eu lucram la licență, eu am ales dreptul familiei. Era Familienrecht, da? Și eu aveam acolo un glosar. Familie cum? Dreptul familiei, Familienrecht. Că drept în germană e recht, da? Credeam că... Da, și eu am selectat, în general, tot ce înseamnă integrarea în societate sub forma de familie, eu eram întotdeauna curioasă. Deci, cum poți ajuta un copil să se integreze în societate și ce impact are familia? Cumva, dacă iei toate lucrările mele de licență, ele toate au o legătură cu familia. Iei dreptul familiei glosar, da? Și am avut 240 de pagini, am lucrat foarte mult la acel glosar și când prezentam licența, proful pe care eu l-am refuzat să ies cu el la o cafea, era în comisie și îmi punea întrebări care nu aveau legătură deloc cu lucrarea. Asta a fost prima experiență. Am fost la poliție, am depus plângere penală, mi-au zis că este rector și nu se poate. Era rector atunci? Era rector, da. Doi. Rector nu era de franceză, era de germană? Sau era eram pe partea asta. Da. Deci, o să-ți dau numele lui și cauți tu exact ce era. Era, ca idee, un om foarte bine așezat. A doua experiență similară am avut-o la master cu cineva. Dar se chema master, zi-mi master, că se chema totuși. Era Communications and EU Affairs. Deci la comunicare la SNSP, ok, da. Da, la comunicare era în limba engleză și profa coordonatoare nu știa să vorbească engleză. Ceea ce mi se pare logic. Cum să predai ceva ce știi? De ce să plătezi exact? Sau într-o limbă pe care o cunoști, Doamne ferește. Doamne ferește, da. Asta a fost a doua mare dezamăgire de sistemul de aici. 3 a fost aplicarea la doctorat și în momentul ăla eu am zis, eu în România nu mai pot. Efectiv, am și un mecanism care se numește nu mai pot efectiv să tolerez anumite lucruri și am decis să-mi continui studiile în străinătate din principiu pentru că am fost dezamăgită. Da. Poți să pun o întrebare? Da. Nu te-ai gândit un doctorat în țara ta, în Republica Moldova? Că sunt foarte mulți, inclusiv români, care se duc și fac doctorat acolo. În limba română, evident. Eu sunt un om care, dacă are o energie deja instalată undeva, îmi e greu să mă întorc într-un capitol prin care eu deja am fost și l-am încheiat. Crezi că ar fi o întoarcere în timp? Este. Ok. Este pentru mine o întoarcere în timp. Dacă n-aș fi studiat eu în Marea Britanie, poate încă mai puteam să fac o regresie. Acum, eu comparând, am prea multă experiență ca să pot tolera anumite lucruri acolo. Dar poate reușești să intri, nu știu, în Germania, că știi foarte bine germană? Îmi place în România că sunt oameni calzi. Nemții sunt reci? Sunt reci. Ok. În Moldova nu m-aș întoarce pentru că lupta între cele două clanuri, cine vorbește rusă și română, e obositoare. Aici oamenii sunt cât de cât omogeni ca limbă. Adică toată lumea vorbește aceeași limbă. Nu există această separare. Acum a apărut de la ultimele alegeri, din păcate. Când e vorba de partide de dreapta sau de stânga. Dar totuși suntem un popor unit, noi, românii. Mai unit decât moldoveni. Ok. Nu că unit. Nu avem motive de conflicte cum sunt în Republica Moldova. Și dacă intrăm deja în partea politică, unul din motivele de ce eu am ales să studiez în România a fost că s-a furat de Plahotniuc
2 miliarde sau câte miliarde s-au furat. Știam de miliarde, da, mă, Și era protest. Da. Eu eram la facultate de drept atunci la Chișinău. Stai, tu ai făcut și una sau doi de drept? Nu, eram a 7-a zi. Cred că la 7-a zi mi-am retras dosarul. Oh. Hai să-ți explic care este diferența sistemului de învățământ de acolo și aici. Aici tu vii la facultate și începi la 1 sau 5 octombrie. E deschiderea anului. Da. În Republica Moldova sistemul de învățământ este peste tot la fel. Începi de la 1 septembrie. Și practic eu am avut perioadă, adică o lună, timp, să mă înscriu la alte facultăți și aveam ca backup să merg la București. Și eu am fost la drept, la Universitatea de Stat. Din Chișinău? Da, din Chișinău. Și primul profesor vorbea pe românește, a fost ok. Al doilea vorbea ba rusă, ba pe românește, ba rusă, ba moldovenească, ba nu știu ce, nu știa să articuleze nimic. Și creierul meu era... Dar tu știi rusa, nu? Adică... că știu rusă, că am citit... Păi bun, deci înseamnă că îl înțelegeai, nu? Da, de ce să merg eu la o facultate și eram și la taxă? Plăteam. Eu îi plăteam un salariu să-mi predea el într-o limbă străină, pentru că limba de stat atunci era română. Și acum e la fel, teoretic. Teoretic. Da. Mie mi se pare că dacă pe hârtie scrie limba română, hai să predăm în română. Eu dacă vreau să studiez în limba rusă... Te duci la Moscova. Mă duc la Moscova. M-am dus la Moscova? Nu. Și în momentul în care am avut această disonanță cognitivă, că eu eram acolo, dar mental eu voiam să fac exit, verific eu pe site dacă am intrat la București, am intrat, mi-am retras dosarul, am zis, pa. Da. Te-ai mai gândit ulterior să faci ca a treia facultate dreptul? Da. Și mi-aș dori foarte mult pentru că, dacă tot vorbim de abuzul narcisic în România, care nu este un diagnostic clinic, multe femei trec prin asta și doar un avocat care știe și psihologie ar putea scăpa femeile astea din cătușele narcisiștilor care le mumesc cu tot felul de promisiuni și le rămân blocate într-o relație toxică. Și asta ai vrea să fii avocat specializat pe așa ceva? Da, ar fi extraordinar să existe și o ramură a dreptului care să fie E dreptul familiei teoretic. Teoretic, dar nu, cum să spun, narcisiștii știu să mascheze foarte bine tulburarea lor. Sunt atât de greu de citit, foarte greu. Și asta trebuie să fie un psihoterapeut extraordinar, să știi să-i prinzi de mână când manipulează. Și nu orice psiholog știe să facă asta. Îi păcălesc psihologii așa. Și tu mi-ai pus întrebarea, dacă vine un narcisist, totuși ce faci cu el? O să poarte o mască, o să zică da, așa este și o să ducă linia lui până la final. Și tu ce ai de făcut? Nu te implici în tot jocul ăsta. Adică o să refuzi și o să spui nu mai vii la mine? Nu, dacă îl refuzi, iar ai intrat în jocul lui. E triunghi. Tu știi în ce constă narcisismul de acolo în bază? Hai să explic pe simplu ce înseamnă a fi narcisist. Tu nu te-ai separat de mama și întotdeauna există un triunghi amoros, chiar dacă mama este absentă, chiar dacă a decedat. Deci, emoțional, bărbatul ăla sau femeia respectivă are un atașament toxic față de mamă. Femeia tot de mamă, nu de tată? De mamă. De mamă, ok. Da. Că nu mergem deja în psihanaliză să-ți funde complexul Electra. Nu intrăm. Nu, mă gândeam că un narcisist ar fi atașată pe interes sex opus. Nu, totul vine de la mama. Relația cu mama este principală. Ok. Deja cât de mult ești afectată de absența celuilalt părinte e deja pe planul 2. Okay. Deci întotdeauna este relația cu mama. Da? Și este un triunghi. Da? Avem un triunghi. În momentul în care vine la mine un narcisist, da? El, în capul lui, trebuie să mă bage într-o figură. Și noi avem 3 ipostaze aici. Agresor, victimă, salvator. În mod normal, el crede că psihologul o să zică eu vreau să fiu salvator. El îl pune în poziția asta. Da? O tablă de șah. Și psihoterapeutul zice da, eu sunt salvator. Atunci narcisistul are 2 opțiuni. În ședință este ba victimă, ba agresor. Înțelegi? Și
orice psiholog care intră în jocul ăsta, dacă îi zice trebuie să facem terapie, devine agresor, ăla e victima. Și cineva trebuie să vină salvatorul, cineva care zice, da, terapeutul e nasol. Da? Dacă terapeutul zice, tu ești narcisist, eu sunt victima, ăla zice, ești victimă. Înțelegi? Bun, Și refuz să fii salvator. ce face efectiv? Ce face efectiv? Da. Aici există o singură soluție. Care? Să eviți narcisistul. Cum? Ignor total. Nu-i răspunzi la solicitare la nimic, doar singurătatea îl face pe narcisist să facă schimbări. Păi bun, da. Hai să luăm practic, tehnic. Un narcisist află de tine, de psihologul X, să zice că una din partenerele lui a fost la tine și tu nu știi asta, se programează la tine la o ședință. De ce? Îți dai seama instant. Sunt niște proceduri legale pe care le faci. Completează un formular. Da. În formularul respectiv tu vezi care este solicitarea lui. Și dacă nu faci de foame psihoterapie sau ești ok cu baza ta de clienți, tu alegi cu cine lucrezi și cu cine nu. Ok. Și îți dai seama după formularul? Trebuie să-ți dai seama, dar psihologii de aici din România nu-și dau seama. Dar tu îți dai seama. Da. Interesant. Bun. Una de întrebările din public, am mai pus-o la ceilalți psihologi pe care am avut. Cum ne alegem psihologul? Eu sunt cetățean, să zicem că nu sunt narcisist și vreau să merg un psiholog. Cum îl aleg? Nu alegi psihologul, ci te uiți la formarea lui și te uiți dacă formarea lui te va ajuta să rezolvi solicitarea. Dar eu cum știu că formarea lui mă ajută sau nu? Adică unul zice că are, nu știu, metoda psihanalitică. Da. Știu eu că ea este potrivită pentru mine? Da. Citești un pic despre asta și da, trebuie să ai o solicitare. Înainte să cauți un psiholog, trebuie să vezi care e solicitarea ta. Uite, tu te trezești dimineața și te gândești, trebuie să vorbesc cu un psiholog. Și a doua întrebare, despre ce? Despre mine, nu știu. Vezi, nu știi. Nu te duci la psiholog pentru că nu știi despre ce să vorbești. Trebuie să ai o problemă care te macină. Asta 1. 2. Despre tine din viitor, din trecut. Deci trebuie să o adâncești un pic. Da? Formulezi solicitarea. Solicitarea poate fi de ce la 36 de ani nu sunt măritat? Ai o frustrare. Ok, ai frustrare. Înseamnă că îți trebuie un psiholog care este măritată. Ai sau nu copii? Vrei să ai copii? Ia-ți una cu copii. Pentru că din figura pe care o are ea, succesul ei și experiența ei de viață, plus calitățile ei în calitate de specialist, o să găsești psihologul tău. Deci solicitarea, da? Îți iei frustrarea, soliciți să-ți rezolvi frustrarea și te uiți și la viața personală a specialistului. Că dacă îți alegi un bărbat care este burlac, dar tu vrei familie, cum te va ajuta dânsul să formezi tu familia respectivă? Face ce popa, nu ce face popa, nu? Exact. Preach what you pray. Bun. A doua întrebare de la altă persoană, după cât timp, după câte ședințe, un pacient ar trebui să-și dea seama că nu e eficientă terapia? În primul rând, terapia nu este despre eficiență. Terapia, depinde ce terapie. Pot să pun aceeași întrebare, merg la masaj și pun întrebare terapeutului, după câta ședință masajul o să mă ajute. E vorba de alt factor. Când simți tu că te-a ajutat și vii atunci când simți tu nevoie. El spunea că a fost în jur de 10 ședințe. Așa. Și simte că nu a progresat deloc. Asta era exprimarea lui, eu am primit pe mail, deci nu știu cum să zic. Acum, hai să-ți spun. Psihicul este foarte sofisticat și are nevroze și are și rezistență la schimbare. Cum e cu sala la tine? Că tu zici că nu știu ce. La psihicul crezi că e prost? El zice, el te convinge. Nu e niciun progres. E nașpa psihologul, e nu știu ce. Cum verifici dacă e rezistență la schimbare sau e lipsă de progres? Scoți aspectul financiar, pentru că de multe ori creierul zice banii ăștia pot să folosesc pentru altceva. Păi și eu într-un city break și toate cele. Da? Scoți aspectul financiar. Și dacă aspectul ăsta financiar, da, tu l-ai scos, ce cauți tu acolo?
Primești răspunsuri, nu primești răspunsuri. Dacă întrebarea este că nu primești răspunsuri, vorbește cu psihologul și cere o fișă, se numește un fel de referat, ce schimbări a observat el. Te uiți pe această fișă, întocmită de psiholog, și ulterior poți să iei decizia de a continua sau de a schimba metoda. Trebuie să intri în dialog cu specialistul. Interesant. Dacă specialistul e narcisist, nasol. Și sunt mulți în România care sunt narcisiști. Bun, ce ar trebui să facem dacă întâlnim un psiholog pe care îl considerăm incompetent? Ar trebui să-l reclamăm, să mergem mai departe? Colegiul în sine e o problemă majoră în România. Nu oferă suport. Ai intrat vreodată pe recenziile de Google? Da. Ai văzut? Recenziile Colegiului Medicilor Psihologi? Nu, la psihologie nu, în general. Știi cum lucrează? Vezi acolo, dacă acum o să intrăm împreună, o să vezi că o să spună că e lipsă de comunicare, se simt abuzați și toată lumea consideră că este un multilevel marketing. Și nu doar acolo avem o eroare. În România, în general, noi putem arăta cu degetul, uite, e ceva nasol. Da? Dar trebuie să vedem dacă conducerea face ceva ca cei care sunt în supervizare sau sunt autonomi sunt ce trebuie. Nu există acum proceduri prin care asta s-ar fi verificat. Interesant. De asemenea, în momentul în care eu am venit în România, eu n-am putut echivala absolut nimic și eu trebuie să încep de la zero toate studiile aici în România ca să pot să ajung în registrul respectiv. Pe nu ești? Nu. Și eu în România nu practic. Nu, practic. De nu practic în România, este ilegal să practic asta. 2. Eu nu fac malpraxis. 3. Oamenii trebuie să verifice dacă medicul respectiv este în registru. Ok. Da? Asta odată. Dacă nu este în registru, atunci el are liber arbitru, punctul 4, să vadă ce metodă folosește, da? Și care e treaba cu el. Da? Pentru că nimeni nu are obiectivul să te mintă, trebuie să vezi tu în solicitarea ta dacă te poate ajuta sau nu. Pe lângă asta, în România, mai e o chestie cu diverse terapii alternative, care sunt o grămadă. Aromaterapie, numerologie, toate aceste chestii, de multe ori sunt vândute ca fiind psihologie. Dar numerologia nu știu dacă e chiar terapie, dar mă... Există un psiholog, un domn, nu-mi amintesc numele, nu știu dacă este în registrul psihologilor români, scrie că este și psiholog și numerolog. Și mai e una care era psiholog și astrolog. Da. Pe asta zic, că din punctul meu de vedere nu poți fi și psiholog și astrolog. Deși ai diplome de ambele, da. Diploma nu indică că tu respecti codul deontologic aici. Okay. Hai să vedem. Deci dacă, să zicem, fac eu o solicitare acum la colegiu, să lucrăm la un proiect în care noi luăm bani pentru restructurare și le propun să existe o comisie care să caute toți psihologii care mai practică terapii alternative. Să vedem dacă ceea ce fac ei respectă sau nu codul deontologic. Un fel de comisie de expertiză. Bun, dar dacă nu aveți norme de aplicare la modul să-i dați afară pe cei care nu respectă codul? Oricum vor... Păi stai, atunci intră deja partea legală și dacă colegiul ar colabora cu structurile legale care se ocupă de partea penală, se pare că aici noi trecem din civil în penal. Înțelegi? Da. Și atunci când ei știu că pot primi o sentință și se poate retrage atestatul de liberă practică. Da? Da. Și în momentul în care ți se retrage acest atestat, dacă sunt prinși din nou, ulterior, teoretic, au alte pedepse. Înțelegi? Deci asta zic, că nu știu cât de compatibilă poate fi meseria de psiholog cu astrologia. Da, scrie în codul acela deontologic al psihologiei? Nu scrie. Asta vreau să zic, că eu, cu mare drag, aș face împreună cu cei de la colegiu un proiect prin care noi vedem dacă aceste științe, ele nu sunt științe, nu este o facultate de astrologie. Dar există cursuri acreditate recunoscute de statul român? Sunt, dar de unde știi tu că ele sunt folositoare? Păi nu știu. Ele sunt foarte interpretabile. Da, corect.
Dar atunci de ce dă statul român diplomă de astrolog? Este un venit în plus. Da, ok. Este vorba de bani la bugetul statului. Și eu înțeleg poziția lor, însă ne gândim la oameni. Da. Ne gândim la oameni. Și în momentul în care banii sunt mai presus decât starea lor psihică, înțelegi? Și eu mă gândesc la oameni și, în primul rând, nu spun lucrurile pe care nu le am, nu demonstrez ceea ce nu sunt și mi-aș dori ca foarte mulți oameni să nu spună că sunt ceva fără să aibă în spate expertiza necesară, intenția pe care trebuie să o aibă un om care lucrează în acest domeniu. Aici ajungem și la partea care îmi place mie cu vracii motivaționali, cu speakerii motivaționali, care 90% din ei nu sunt psihologi. Nu trebuie să fii psiholog ca să fii speaker motivațional. Uneori povestea ta de viață deja vorbește în locul tău. Eu am fost și la umor, dacă te-ai uitat, și a fost un capitol din cartea mea care va fi lansată. Cum să vă numim carte? Filozofia, evident. Deci va fi o carte mai practică, mai aplicață. Da, va fi o carte în care o să învăț pe oameni să identifice un psiholog bun, cum să faci terapie să te ajute și, practic, răspund la toate întrebările pe care le-au adresat oamenii atunci când e vorba de mine. Dar cum îi identificăm un psiholog prost? Aia e mai... Da, cred că ei singuri se dau de gol, fac greșeli, oamenii vorbesc, oamenii dau un feedback. Problema este alta. Problema este că eu pun aceste întrebări în condiții care sunt ok din punct de vedere psihic. Dar dacă aș fi într-o mega depresie, poate n-aș fi atât de rațional. Depresia aia presupune medicație și atunci tu mergi la un medic psihiatru care nu este și psiholog. Medicul psihiatru va absolvi facultatea de medicină și va avea parafă de medic psihiatru și îți va da tot felul de recomandări de a face terapie în paralel. Dar depresia severă, da? Sau de asta medie, să zicem, se recomandă să mergem pe varianta de medicație. Asta era o altă întrebare, dacă ar trebui să mergem întâi la psiholog sau întâi la psihiatru. Pentru că în România, dacă vrei să faci și terapie gratuit, trebuie să mergi întâi la un psihiatru care să te recomandă unui psiholog și abia așa poți să faci. Și atunci nu mai ai acel liber arbitru, că prima întrebare care a fost, cum îmi aleg psihologul meu? Așa. Hai problema, da. Deci, hai să-ți spun, deci sistemul, de ce vreau să zic că mi-ar plăcea să colaborez cu Colegiul Medicilor din România, medicilor psihologi, da? Colegiul Psihologilor, că practic ei nu sunt medici, nu? În străinătate avem pacienți, nu sunt clienți. În România suntem discreditați. În România sunt clienți. De ce în afară sunt pacienți? Pentru că omul vine cu o problemă. Am o problemă. Corect. O recunoaște. Când eu zic client, ce face clientul? Eu sunt doar client. Plătește. Doar plătește. Tu cu plătește, și da. parcă sensul terapiei în sine se devalorizează. Să știi că aici am avut-o pe Alexandra Tatu, psiholog. Ea susținea că e mai bine să-i numim clienți, pentru că pacient pentru unii este peiorativ. Pentru narcisism. Ea mi-a zis, nu e un test. Pe asta zic, e un test. Când un om acceptă să fie pacient, el înțelege că are de lucru. Când el nu vrea să recunoască, este narcisist și ești iar între unghiul lui. Și eu îl agresez dacă îl numesc pacient. Pe bune, cu ce l-ai agresat? E un cuvânt. Dacă mă numești acum pe mine bărbatul, ce să mă supăr pe tine? Dar nu ești bărbat. Asta zic. Da, diferența între pacient și client este, cum să spun eu, adică eu nu știu dacă sunt pacient sau client, dacă tu mă numești așa, e o diferență. Dacă îmi spui că ești femeie, eu știu clar că nu sunt femeie. Da, de ce să fim deranjați de o denumire? De ce ne luăm de denumiri? Nu e vorba de o intenție, de o direcție a gândirii? De ce să ne blocăm într-o chestie? Și uite că aici poți să ai un dialog cu persoana respectivă și să descopere acest om unde el are o frustrare. De ce el nu vrea să fie pacient? Da? Dar să ne întoarcem la colaborarea mea cu colegiul. În străinătate, când un bărbat și o femeie s-au decis să divorțeze, nu îi lasă statul până nu fac cel puțin 5 ședințe de terapie de cuplu.
Aici trag această paralelă ca să-ți explic că acolo este integrată psihologia ca metodă științifică care repară ceva într-un sistem. Da? La noi, când tu zici de psihiatru versus psiholog și că, uite, îți dă trimitere, aici psihologul este intermediar doar. Da. Și rolul lui este din start de valorizat. Nu o să fie eficientă terapia cu el. Că tu, ca să ajungi la el, că e moca, ai făcut pasul ăsta. Ai înțeles? Da. Și din păcate unii nu se duc la psiholog pentru că n-au bani. E un adevăr asta. Și de-aia nu este și integrată psihologia în România, pentru că oamenii pentru asta nu au buget. Corect. Da? Angajatorii nu caută să aibă un psiholog acolo. Și dacă are, va fi un turnător. Adică este... Dar n-ar trebui să fii obligați de stat? Tu ai 10 angajați, să ai un psiholog, măcar colaborezi cu cabinetul psihologic X și cine vrea să duce gratis și plătește firma. N-ar trebui să funcționeze așa? Dar tu actul acesta de a te deschide în fața unui om, înțelegi cât de dificil este? Noi de multe ori avem rezistență. Uite, nu-i dau bani psihologului pentru că nu am bani. E o scuză. De fapt, sunt atât de închis și mi-e frică să văd ce am înăuntru, încât mai bine nu fac pasul ăsta, că mi se pare că dacă găsesc ceva, nu se mai termină. Aș face pasul ăsta pe gratis, da? Dar de ce cineva care a învățat să-ți facă ție acest lucru pe gratis? Păi nu. Nu vreau să fie gratis pentru el, vreau să fie pentru mine. Și care este echitabil acest schimb? Nu, eu încerc să fiu acum avocatul diavolului, dar eu am o grămadă de prieteni care nu s-au dus la psiholog fix din motivul ăsta. N-am bani. Niciodată nu e de la n-am bani. Ce mai am întrebare acum mult mai dificilă? Te rog. Cu terapia față-față versus terapia online. Este în funcție de stilul de atașament. Noi în psihologie avem teste clinice care ne ajută să înțelegem care este stilul nostru de atașament. Nu este un verdict pe viață, tu poți să-l ai dezorganizat și după să faci anumite lucruri care să te aducă într-un punct de anxios sau evitant. Da? Ai auzit de stil de atașament? Vag. Nu, hai să ne gândim. Atașament ce este? Un mecanism prin care noi ne conectăm cu cineva. Da. Da? Și acum, în funcție de stilul nostru de atașament, pentru un anxios, față în față este super, one love, big like. Pentru un evitant, online este super. Există această distanță safe. Da? Pentru un dezorganizat, odată facem online, odată facem față în față. Și așa îi împăcăm pe toți. Dar unul securizant o să zică cum îi place lui și se va adapta terapeutul la el. Întrebarea venea de la un tip, nu știu din ce localitate are, sunt un oraș mic. Așa. Și n-am psihologul în orașul ăsta. Și el este obligat să facă terapie online ca să nu facă o oră și ceva până la un psiholog într-un oraș. Și el asta mi-a zis că îi se pare că e ineficient și dacă nu cumva e ineficient din cauza că e online. Așa sună întrebarea. Atunci el poate ruga specialista cu care se vede să-i facă un test clinic, că de-aia noi plătim o taxă la colegiu, că ai acces la o serie de teste din DSM-5 și în aceste teste tu poți să deduci anumite chestii despre personalitatea respectivă. Da? Și el îi cere să-i facă un test, identifică stilul de atașament și în funcție de stilul de atașament să ia ulterior decizia de a face schimbările necesare. El îmi spunea că e foarte departe, dar face cu un specialist din București, la distanță. Legat de medici. Un medic, Da, eu cred că trebuie să-ți găsești și omul tău. Pentru că înainte să-mi găsesc eu personal chirurgul meu, eu am fost pe la 6 specialiști și trebuie să ai chimie, într-adevăr, cu cineva. Să-l lași să pătrundă în tine. În cazul meu a fost strict, da, o persoană care să aibă și specializarea necesară să se apuce de cazul meu, de operația mea. Dar un psiholog, nu știu cum să-ți explic, are o responsabilitate majoră asupra stării tale emoționale. Dar tu ai spus că la 14 ani deja lucrai cu 2 specialiști de acolo din Republica Moldova. Cum i-ai ales atunci la 14 ani? I-au ales părinții? Eu nu. În primul rând, eu făceam cu ei online și nu erau moldoveni. Erau din România? Nu. Din Rusia? Interesant. I-am găsit-o pe internet, era platforma, cum e Facebook, era Vkontakte. Și am găsit eu și ei erau psihanaliști, eu iubesc psihanaliză.
erau psihanalitici și au o abordare extraordinară. Eu sunt un om, ți-am zis, am o gândire analitică și îți pun pe bucăți, așa, îți arată, uite, aici este asta. Ați ca legătură cu ei? Unul din ei acum mai ține legătura, dar am găsit alți specialiști în timp. Și ăștia pe care i-am acum sunt, bine, țin legătura cu supervisorul meu, da? Cel din Anglia, care este hipnoterapeut și face regresie și prin... Hipnoterapeut? Da. Face hipnoză, da. Și să faci și hipnoză? Nu, că n-am formare în genul ăsta și nu cum să... eu pot, cu vocea mea, să alin o durere. E meditație ghidată, nu e hipnoză. Bun, dar mi-a mai venit o întrebare. Tu ai spus că n-ai studiile echivalate, da. Dar tu exact ce faci cu Filozofia? Da. Nu e terapie oficial, nu? Nu. Este vorba de articole legate de psihologie. Da? Păi bun, dar tu n-ai clienți, pacienții tăi, nu? În România, nu. Dar în Anglia sau Da. La distanță? Da. Ok. Dar teoretic, dacă vine unul din Cluj și zice eu vreau să fac un psiholog din Anglia, care locuiește întâmplător în București și n-are nevoie? Nu, serios, acum întreb. Partea asta nu o știu, dar este la limita legii și eu prefer să nu fiu la limita legii. Okay. Eu sunt un om care își asumă și sunt acum într-o etapă în care mă gândesc dacă mă înscriu, aș merge la Cluj. Știu că sunt gestalt terapiști în engleză, gestalt terapist. Sunt terapeuți cognitiv-comportamentali, buni acolo, gestalt terapie e top. La Brașov, îmi pare interesant, la Universitatea Transilvania, da? Deci ea a locuit în Londra, a zis că e scumpă și vrea să ducă la Cluj acum. E perfect. Deci să spune că nu ai bani, te duci în Dubai. Când ai bani, cu adevărat, te duci la Cluj. Da. Sau la Mamaia, depinde, dar la Mamaia trebuie să te duci doar 2 luni pe an. Da, așa. Eu sunt un om asumat și pot să zic că eu iubesc atât de mult oamenii încât sunt gata să fac un efort pentru ei, da? Dar o fac pentru mine în primul rând și caut să am o experiență plăcută. Și din feedback-ul pe care îl am, că sunt pe tot felul de grupuri de psihologi în România, mai stau cu ei de vorbă, majoritatea îmi recomandă să merg la Cluj. Dacă sunt oameni în comentarii care vor să mă recomande ceva aici, eu sunt deschisă. Să mergi la Cluj ca să-ți echivalezi? Nu să echivalez. O să iau de la zero drumul meu în calitate de asta pentru că nu consider că am pierdut timpul sau ceva. Ok. Faci facultatea la zero, deci ok. Exact. Încep de la zero, plus dacă iau experiențele de a locui în străinătate și toate sunt un plus. Cunoștințele pe care am dobândit acolo nu dispar nicăieri, ci invers mă ajută, dacă stai să te gândești. Și când o să termin și o să învăț la 40 de ani, îi aștept pe oameni și față în față și online. Legat de filozofia. Filozofia nu sunt doar articole de psihologie, e pachetul audio de meditații, care presupune 45 de minute, pe care tu le cumperi pe o lună, 3 luni, 6 luni. Și aici deja e o altă latura mea de antreprenor, care de un an lucrează la aplicația mobilă Filozofia, în care o să avem monitorizarea somnului, o să ai monitorizarea meditațiilor făcute, dacă ai meditat sau nu, cu notificări în care îți spune, uite, astăzi nu ai meditat, cum stai cu anxietate? O să avem niște teste de măsurare anxietate. Cum e? Trebuie să porți un smartwatch ca să-ți monitorizeze pulsul, nu? Da, deci o să avem acolo indicatori de sănătate, indicatori de anxietate și tot ce practic fac eu acum pentru mine, pentru o stare de bine, ca să fiu și zâmbitoare și plină de energie. O să avem acolo niște recomandări de antrenamente pentru oameni cu scolioză, evident. O să arăt eu ce gimnastică medicală am făcut. O să fie varianta video în care sunt niște cursuri practic de... Ai putea să te faci instructor de fitness pentru persoane? Nu am timp să le fac chiar pe toate, dar pot să zic că am mai mult de 400 de ore de școală de yoga. Deci am diplomă de instructor de yoga, dar o fac acum pentru mine și când fetele mai cer meditații ghidate în
în zile în care ele sunt mai anxioase. Eu combin... Fetele, adică paciente? Nu sunt paciente, sunt urmăritoare de pe internet, care mă urmăresc. Le place foarte mult cum mă poziționez eu vis-a-vis de relații, de... Doar fetei? Nu, sunt și băieți, dar la yoga nu prea am văzut băieți care să vină. O opiniune nu m-aș băga, deci ok. Poți să înțeleg de ce. Exact, deci mulți băieți spun asta. Yoga, în primul rând, eu am integrat-o în perioada când încă aveam scolioză. Yoga a fost o metodă de a înlocui în capul meu gimnastica medicală care sună sec. Știu, eu am înlocuit un termen cu alt termen ca să nu vadă psihicul meu efortul făcut ca fiind ceva plictisitor. Știi ce zic? Și eu m-am păcălit, am început să practic yoga, a devenit o metodă prin care eu mă resetez instant. Și în momentul în care eram și la școala de yoga, mi-am dat seama că, deși am deja aceste șuruburi de titan, dacă insisti să lucrezi cu corpul tău, ai progrese. Dacă acum 3 ani mi-ai fi spus că e ușor, o să pot face niște asane, că așa se numesc în yoga, niște poziții atât de grele, ți-aș fi spus, te-ai lovit la cap, adică, pe bune, eu cu șuruburi pot să fac asta? Mi se părea imposibil. Și acum îmbin yoga, da? Cu meditația, și fetele pleacă resetate, mai puțin anxioase și asta le ajută să fie eficientă terapia cu alți specialiști cu care colaborează. Deci eu mai degrabă sunt așa un intermediar. Cu ajutorul meu omul vede cât de important este să mergem la un psiholog. 2. Pregătesc terenul necesar ca să ajungă la psiholog. Și 3. Psihologii cumpără meditațiile mele. Dacă îți fac acum un total de câți psihologi au cumpărat meditația, ca ei să practice, pentru că și ei obosesc psihic. Am peste 106 de psihologi acreditați care au cumpărat meditațiile și accesul la meditații și asta îi ajută. Înainte de ședință, el face, da, cu ochii închiși, cu căștile în urechi, practica de respirație și ulterior poate fi prezent și ancorat în realitate atunci când lucrează și devin mai productivi. Ai vorbit despre zâmbete, așa că acum trebuie să te pun. Ai spus că ai un banc preferat al tău și al tatălui tău. Așa. Dacă ai mai multe bancuri, poți să zici mai multe, dar începem cu asta. Bun. Tatăl meu are o relație extraordinară cu mine și eu cu el întotdeauna am vorbit deschis și pe partea asta de sexualitate nu tot am fost mereu deschiși. Adică eu cu el am putut discuta despre orice subiect. Și bancul acesta are un context sexual. Era la întâlnire Maria cu Octavian și au mâncat, s-au simțit foarte bine, au băut un pahar de vin. Și la un moment dat Maria îl invită la un ceai pe Octavian. Și îți dai seama că ceaiul a devenit ceva mai mult. El zice că are treabă la birou, începe să se îmbrace, dar scoate o agendă din pantaloni și Maria îi spune: să nu îndrăznești să mă notezi în agendă. Și el zice: cine a zis că te notezi? Eu te tai de pe listă. Sper. Și uite, despre asta este viața. Că... Da, asta e banc vechi. Dacă e banc nou, făcea asta pe telefon. Exact. Deci mi se pare extraordinar pentru că întotdeauna trebuie să lași omul să se manifeste așa cum este și să-l accepti așa cum e. Bacul despre psihologi, că altul nu știu, este de câți psihologi este nevoie să schimbe un bec și răspunsul este simplu, de niciunul. Becul se va schimba singur când va simți nevoia să se schimbe. Ne poți recomanda acum, că sunt întrebări pe care le pun oricărui invitat, să ne recomanzi o carte? O să vă recomand mai multe cărți. Dar hai să vedem o carte de psihologie, de specialitate, dar și o carte beletristică, dacă ai. Una din care am putea învăța... Beletristica, eu cred că am una care le combină pe ambele. Este Morfină de Bulgakov. Oh. Da, Este și o piesă de teatru, dar că este la Târgu Jiu, teatrul la care se joacă. Morfina se cheamă spectacol? Morfina e spectacolul pe baza cărții lui Bulgakov. Dar tu ai citit-o în rusă? Da. Și este lucrarea mea preferată de el. Bun. Mai ai să ne recomanzi una? Ca să dezvoltați empatia, una foarte simplă este de Hans Christian Andersen, Fetița cu chibrituri. O recomand pentru copii, pentru părinți, pentru că empatia trebuie învățată și cultivată în noi.
Un alt spectacol de teatru, că tu ai zis deja unul, dar să joc la Târgu Jiu, unul de București. Brainstorm. La Luceafăr. Teatrul Elizabeth. Da. Luceafăr. La Luceafărul, da. Da. Brainstorm, da. Ambele părți, nu? Le-am văzut. Ambele părți trebuie văzute de copii cu părinți, obligatoriu. Pe Lorena Lucian am avut aici invitată. Da. Și ea mi-a zis să vii, dar până să vezi Brainstorm. Vă rog frumos să mergeți pentru că este terapie pentru copii și pentru părinți. Pentru adolescenți și cu adolescenți. Da. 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 Mă rog, Lorena nu e adolescentă, dar joacă rol de adolescent. Da, deci asta recomand pentru că de acolo pleci schimbat. Și un film? O, fac mai multe, dar hai să mergem pe varianta The Truman Show. Truman Show, ok. The Truman Show. Un alt film pe care eu îl consider, e și o carte, Un bărbat pe nume Ove. E despre un sociopat care devine empat la final. Sociopatie, Ove? Da. Sunt mai multe filme. Cel apărut american cu Tom Hanks mi s-a părut. Cu Tom Hanks. Prost? Păi eu am citit cartea. Și am citit Nu are legătură cu nimic din carte. Mie mi E s-a un părut... pic modernizat. Hai. Nu e modernizat, e americanizat. Adică acolo era o discuție despre ce două branduri de mașini e Suedia. Discuție care avea sens. Când ai transpus în America, nu avea absolut niciun sens, s-a făcut praf tot. Erau două... Deci nu are legătură cu cartea. Filmul poți să-l iei ca atare bun. Și cartea e bună. E fabuloasă. Și filmele sunt bune. Dar e carte pe care eu cred că am recitit de vreo 5 ori. 3 amice cititoare mi-au zis că eu o să ajung precum Ove. Asta, Serios? da. Emil, tu ești Ove la 60 de ani. Și am zis, că nu am carnet. E ok. Nu, eu dacă îmi zis de ouă, vine să plâng, pentru că mi se pare efectiv finalul atât de... E fabuloasă cartea. Da. Dar nu mi-a plăcut filmul ăla. Repet, nu mi-a plăcut filmul american. Și la film am plâns, să știi. Dar la cel suedez ai văzut? Cum? Varianta suedeză. Am văzut-o, dar în rusă. Cred n-am văzut-o în varianta originală, gen în engleză. Nu contează, dar varianta suedeză, zic. Da, mi-e vine să plâng când merg cu cum. Fabulos. Da. Da, dragilor, chiar mi-a plăcut întâlnirea noastră de azi și sper că oamenii au înțeles cât de important este să fii deschis și să lași viața să-ți arate care este drumul tău. Pentru că tot ai fost profesoară, sper că ai văzut un interviu măcar cap-coadă. Ce, la noi? Nu, interviul luat de mine. Cap-coadă nu. Ai fost profesoară și vei fi din nou. Da? Vei da not. 3 Îți dau note? 3 note? În primul rând, cum se cu autoevaluarea? Autoevaluare. Pe ce se bazează această autoevaluare? Tu stabilești, va trebui să-ți dai o notă ție, pentru prestația de astăzi. Îmi dau un 8 pentru sinceritate și 10 pentru dorința de a fi consecventă pe care am realizat-o. O pentru sinceritate, adică nu ai fost atât de maxim de sinceră, nu? Nu, n-am zis că maxim de sinceră. Am fost expusă, am vorbit despre scolioză, dar nu v-am zis cum învățam să merg. Multe detalii dureroase le-am omis. Ok. Ce notă merit eu pentru prestația de astăzi? Eu sunt accesibil, adică eu știu că avea 10. Da, v-am nevoie și de confirmări de la psiholog. De când în când. Tu le meriți pe toate. Știu asta, dar zice notă merit pentru azi. 10. Și podcastul la modul general, zici că n-ai apucat să vezi prea mult. Nu, pentru că îmi place să ascult, nu să văd. Asta odată. Ok, nu te ascult. Și vreau să-mi recomanzi tu, dar eu nu m-am uitat, vreau să-mi recomanzi tu top 3 episoade care trebuie văzute, care crezi că sunt compatibile cu structura mea internă. Păi, cei 3 psihologi. Cei 3 psihologi, da? Alexandra Tatu, Diana Pări și Oana Monica Nae. Oana Monica Nae nu era psiholog, era în devenire. Așa, și o să-ți dau această... Și atunci zic și numărul 4, Lorena Lucian, că joacă în Bristol. Ok, bun, deci astea 4. Deci acum că mi-ai recomandat și crezi că o să așa, cu mare plăcere o să mă uit chiar ca la un serial, să zicem. Serial. Da, și ținând cont că mi-a plăcut această conversație. Dar să știi că n-a terminat. Mai am o întrebare importantă. Îți dau 10 în general la podcast. Bun. Ai o întrebare pentru mine? Am mai multe. De ce m-ai ales ca invitată? Asta nu pot să răspund. Nu, eu am o grămadă de oameni în lista de prieteni pe Facebook. Eu urmăresc, pe unii la distanță, deci la mulți nu le-am dat like, nu le-am nimic, eu sunt stalker. Spune ceva despre mine asta. Și la un moment dat am zis, băi, eu trebuie să schimb. Adică eu am avut foarte mulți actori, regizori, din când în când trebuie să aduc și altceva. Și mi s-a părut că ești o voce diferită.
atipică și că ai ceva de spus. Mulțumesc, chiar mulțumesc pentru această oportunitate. Din punctul meu de vedere, un podcast este caracterizat nu numai de ce întrebări pune, ci și de ce invitați alege. Este părerea mea. Așa este. Ok, încă o întrebare se poate? Da. Când mergem la sală? Eu stau afară, mănânc o șorbă, trebuie să mai zic un și despre asta. Se duce unul gras așa la sală. Nu, hai să facem. Eu am acceptat invitația ta la podcast, așa că trebuie să accepti invitația mea la sală. Fii la fel de deschis. Nu o să poate. Dar trebuie să zic în final. Vii. Se duce unul gras, așa, avea sufla. Dom'le, ai probleme cu spate? Am probleme cu spate. Ai probleme cu tensiune? Ai probleme cu tensiune. Și înțeleg că vrei să scapi problemele astea? Nu! Atunci de ce ai venit aici? Să vă instalezi internet, evident. Dar dacă o să-ți pun multe bancuri la sală, vii? Mai le găsezi. Bine, găsesc eu o metodă să te iau cu mine la sală. Până la finalul acestui sezon de podcast, s-ar putea ca Valeria să găsească o metodă. Dar nu o să vă spun, cu asta nu mă laud. Mă laud doar cu șorbele murdare. Da, bine. Cam atât despre invitata mea de astăzi. Cam atât pentru săptămâna aceasta. Până săptămâna viitoare, numai bine. Yeah.